Este ce astăzi? Marți este astăzi. Am fost la niște cumpărături. Am să vi le arăt super repede, după care vreau să deschidem două colete, unul de pe Notino și unul de pe Colibri Cosmetics. Așadar, hai să vă arăt în primul rând cumpărăturile. Astăzi o să și susțin un live pe un grup de make-up, Make-up for You, așa se numește. Dacă vă interesează să mai urmăriți live-uri sau vă pasionează domeniul ăsta de make-up beauty, vă sugerez să vă înscrieți în grupul ăsta, pentru că sunt o grămadă de live-uri, așa cum fac eu live astăzi, mai fac și alte fete și poate, nu știu, mai găsiți niște idei faine, învățați lucruri noi. O să vă las link-ul în bara cu descriere. Și astăzi am și eu, am anunțat oricum pe Instagram, dacă mă urmăriți acolo deja ați văzut. Și mă rog, am ieșit un pic la niște cumpărături acum de dimineață, pentru că nu știu, am dormit așa foarte aiurea. M-am trezit așa amețită de cap, nu știu cum să zic, și am zis că ok, hai că ies un pic la aer. Și mă rog, am cumpărat în primul rând niște taliatele din astea, că nu mai avem paste deloc, știți ce aia deloc. Am luat două croasante din astea cu unt, pentru că vin două fete, una ca model și cealaltă ca să mă ajute cu comentariile, și atunci am zis că bine, mai am eu dulciuri și alte prostii pe acasă, dar asta nu știu dacă le foame sau ceva, să le iau ceva de ronțăit. Am mai luat un ovăz din ăsta simplu de la Lidl, evident. Un parmezan din ăsta ras, era la ceva cupon, cred că am avut, nu știu, vreo 2 sau 3 lei reducere la el și l-am cumpărat. Bine, mai aveam acasă, dar dacă tot a fost la promoție, am să-l cumpăr. Am mai luat încă niște paste din astea pene de la Combino. Am mai luat niște căpșuni care acum văd că n-arată chiar în cel mai bun stadiu posibil, dar buni or fi. O cremă de brânză, o știți că de fiecare dată o cumpăr, îmi place să mănânc mai ales pe lipie și să pun după aia în lipie alte chestii sau dacă îmi fac sandwich, dar în special în lipie o folosesc de fiecare dată. Am mai luat un unt și asta cred că a fost la 7 lei și ceva, dar nu știu dacă era promoție sau o schimba prețul, nu știu ce s-a întâmplat. Am mai cumpărat un lapte din ăsta normal, tot pentru fete și mă rog pentru Sabin, că dacă le fac cafea să am și lapte normal, că știți că eu beau doar lapte de ovăz. O plasă din asta de avocado am mai luat la 700 de grame și mai avem aici, cred că vreo 2 sau 3 chestii. Un borcan de murători, pentru că în weekend le-am mâncat pe toate, așadar mi-a trebuit să mai cumpărăm altele. Și mai am aici niște păstră pe care l-am cumpărat tot așa să-l mâncăm zilele acestea și cred că o să-l bag doar la frigider, nu cred că-l bag la congelator. Și ultimul lucru, am luat o smântână din asta de gătit pe care o iau de fiecare dată, o știți. Cam astea sunt cumpărăturile, v-am zis că nu ceva foarte wow, mai mult am ieșit, vă zic sincer, pentru lapte și pentru croasante. Pentru că în ultimul timp, dacă mă apuc așa foamea dintr-o dată și vreau să mănânc ceva rapid, mai bine să am tot timpul lipie, ton, porumb și crema asta de brânză și avocado în special, pentru că îmi fac tot timpul o lipie așa cu ton, avocado, porumb, cremă de brânză unsă pe lipie și mai pun dacă este o fier, dacă nu fără sau cu roșii, castravete ce am prin frigider, deci da, după lucrurile astea am ieșit mai mult. Și, mă rog, săptămâna asta și luna asta în special o să fie plină de proiecte, pentru că și-am mai organizat o felul de colaborări de genul make-up cu păr și cu foto, ca să mai facem așa niște ședințe foto mai interesante. Vreau să pregătesc ceva drăguț de 8 martie, sper să iasă, sper să-mi găsesc persoane și să iasă ceva fain, pentru că eu mă stresez destul de tare cu chestiile astea, pentru că îmi doresc să iasă fain, îmi doresc să găsesc persoane potrivite, să... nu știu, să iasă ideile mele din cap, care sunt un miliard. Nu știu dacă pățiți și voi chestia asta, că dacă vă vin așa multe, multe idei, parcă, nu știu, nu le puteți transpune în realitate, nu știu cum să zic. Adică am foarte multe gânduri, foarte multe variante, idei, și de make-up, și de păr, și de foto sau orice chestie, dar nu știu, în momentul în care efectiv mă apuc să fac machiajul sau să mă pregătesc în sensul ăsta, îmi vin total alte idei și parcă nu mi se mai pare interesante ideile pe care le-am avut la început. Aș vrea să tot schimb și până la urmă mă stresez și nu mai, nu știu, ies, poate că la final ies ok, dar mă refer procesul efectiv, e nasol, e stresant și trebuie să ai așa un plan foarte bine definit ca să știi ce vrei să faci și chestia asta mie îmi lipsește puțin, la modul că aș vrea să fac prea multe. În ideea în care aș vrea să fac prea multe, cred că asta e faza, și atunci cumva toate se dau peste cap. În fine,
Hai că mă așez aici să vă arăt și coletele, că sunt deja aici, cred că de ieri dimineață, dar n-am apucat să le deschid, adică nu că n-am apucat și am filmat tot altceva, am avut ieri de editat, de făcut prin casă, pentru că lunea de obicei ziua în care eu fac curățenie, mai îmi fac mâncare sau, nu știu, pur și simplu, nu neapărat că mă odihnesc, dar e ziua mea mai relax, adică nu fac ceva extraordinar decât dacă sunt chiar foarte în urmă cu vlogurile sau n-am nimic filmat sau whatever. De exemplu, săptămâna asta am deja filmat în avans pentru că am terminat, cred că sâmbătă, de editat vlogurile pe săptămâna asta, așadar primul aș intra la voi ieri, acela cu Get Ready With Me, și joi o să avem un videoclip de testare a fondului de ten de la Cinecita. Dacă nu le-ați văzut, o să vi le las link-ul, uite, în bara cu descriere. Și atunci, mă rog, îs cumva în grafic, pentru că săptămâna asta eram sigură că o să am de lucru și cu live-ul de astăzi și... când joi iar am o colaborare cu o fată care face păr, tot așa vreau să facem ceva, ședință foto de mireasă, și aveam nevoie de două fete, nu vreau să zic cât m-am chinuit până am găsit două fete să, nu știu, să se potrivească, să fie ok, să aibă pleoapă faină, să fie fotogenice. Deci, oricum am emoții pentru că teoretic nu cunosc fetele și... mă rog, ai stresul ăla că dacă nu le-ai mai machiat, nu le-ai văzut niciodată, vă dați seama că nu e chiar așa ca și când, nu știu, machiezi o prietenă sau machiezi pe cineva cunoscut, pentru că, na, poate ai tu niște idei, dar în momentul în care efectiv vezi persoana, se schimbă puțin toate datele probleme, pentru că, mă rog, poate nu... pentru că nu știu, poate nu are pleoapă așa cum ai crezut sau cum ai văzut în poze, poate tenul nu te ajută, poate nu știu, efectiv forma ochilor, forma feței, tipul de ten și așa mai departe pot influența o grămadă de lucruri, deci da, am un pic așa stres, dar sunt sigură că o să iasă ok până la urmă, pentru că întotdeauna iese ceva bine până la urmă, sperăm. Deci hai să deschidem acest colet de la Notinor. Mă ignorați găleata aia, că nu știu cum fix acolo sunt nimerei, dar efectiv nu mă mai ridic, m-am pus așa de bine cu picioarele așa sub mine. Avem aici coletul de la Notinor, deci vă jur că nici nu mai știu ce mi-am cumpărat. Deci eu cu au avut ceva reduceri. A, țin minte, tot pe grupul ăsta despre care vă vorbeam la început sau pe altul de make-up, am văzut că postase cineva că este reducere pe Notino la gelul ăsta de la Inglot. Bine, eu mai am, deci am unul desfăcut, mai am încă unul nedesfăcut și... de ce să nu mai cumpere Alexandra încă unul dacă a fost la promoție? Și atunci, intrând acolo, evident că am văzut cod, nu știu ce, make-up 30, make-up 20, make-up nu știu ce, și m-a luat valul și mi-am pus o comandă. Bine, nu a fost chiar scumpă, cred că am dat, nu știu, stați că scrie pe aici pe colet, cred că 150 de lei oare, nu, mai mult am dat. Ba da, 152 de lei, deci chiar am dat puțin dacă stau să mă gândesc. Și mi-am luat aici câteva chestiuțe, bine, nu foarte multe repede, dar mai mult am pus comanda pentru gelul acesta. L-am cumpărat pe acesta de la Inglot pe care îl știți, mă rog, la 77. Și mi-am mai pus încă unul în coș, dacă tot era la promoție, varianta pe alb, adică nuanța 76, sper că asta era, că aia ce am acasă arată deplorabil, deci efectiv înțepenită total. Și mă rog, eu mai fac combinații din astea cu tinturi, adică îmi place să amestec albul cu alte nuanțe, să iasă culorile mai deschise și așa mai departe. Și atunci mi l-am cumpărat și pe ăsta pe alb și este codul 76, în cazul în care vă interesează și pe voi. Și pe ăsta îl puteți folosi și ca și tuș, adică dacă vreți să faceți tușul alb, puteți să-l folosiți pe linia ape, puteți să-l combinați cu tot felul de chestii, să-l puneți pe post de bază, de exemplu la un pigment sau efectiv sub machiaj, dacă vreți să faceți, nu știu, un cut crease, vreți să faceți ceva mai deschis la culoare, cu siguranță vă ajută gelul ăsta. Și cel 77 nu-l mai desfac, las aici în cutie, o să-l fac și pe ăsta, de fapt nu, că pe ăsta las, că o să mi-l trebuiască. Am cumpărat o pudră de genul acesta, asta în, pe aceasta nuanța 001 transparentă, e pudra mea de toate zilele, așa, favorită, pot să zic, pentru că sincer mă ține mată toată ziua, mai ales dacă folosesc un fond de ten super calitativ, ca să zic așa, nu am nicio problemă cu a pune neapărat o pudră super scumpă pe față, pentru că, mă rog, mai mult insist cu pudrele mai scumpe în zona de sub ochi, pentru că acolo mi se pare că e o problemă, sau chiar în zona porilor, dar pe restul feții, acum gen frunte, pomeți sau pe decolteu, chiar mi se pare că își face treaba super ok. Și acum hai să vă arăt aici. Mi-am cumpărat câteva creioane de la Rimmel, oare, sau de la ce le-am cumpărat? Stați că nu mai știu. Da, de la Rimmel. Oh, mi-am cumpărat 5.
Tot îmi caut de ceva timp creonul ăla Dusty Brown de la Boys & Berries, pe care știți că îl folosesc eu de fiecare dată și la buze, îl folosesc și când fac machiajul la ochi. Și nu l-am mai găsit pe stoc nicăieri. Deci efectiv stoc epuizat, cred că de vreo 3 luni îl tot vânez, niciodată când am intrat pe site nu l-am găsit. Și m-am tot uitat așa comparativ să-mi iau alte creioane, dar zici că o rănebunită ăștia, adică gen să dai pe un creion deja 35 de lei sau 40 de lei, mi se pare exagerat în condiția în care îi un creion, adică... Mă rog, nu face cine știe ce, singura rugăminte să zic ce o am de la un creion e cât de cât să fie cremos. Așadar, nu mi-am găsit nuanțele alea Dusty Brown, nu mi-am găsit nimic similar, ce găsisem să semene cât de cât erau la niște prețuri exagerate și tot m-am uitat acolo pe Notino și am dat peste creioanele astea de la Rimmel, am văzut că au recenzii foarte bune și am zis ok, ce contează, cred că era 9 lei un creion sau mai puțin, nici nu mai știu cât am dat pe ele, dar o să vă las eventual pe ecran. Și am zis de ce nu, hai să vedem. Și mi-am cumpărat nuanțele astea după cum le vedeți și adică vreau să le testăm așa pe mână împreună. Am vrut să-mi iau doar unul maro, dar tot m-am uitat pe acolo și mi-au plăcut și celelalte nuanțe. Evident, probabil nuanțele nu sunt în realitate exact cum le vedeți pe site sau invers. Așadar, trebuie un pic să căutați acolo swatch-uri, să vedeți niște poze reale. Mă aștept și eu să nu fie exact nuanțele pe care le-am văzut acolo, dar... În fine, hai să vedem. Acesta este numărul 705, Cappuccino. Stați că nu știu cum să țin să vedeți. Cred că acum se vede acolo la voi. Și ăsta este un fel de maro. Hai să le testăm așa. Bă, sincer, e destul de cremos. Bine, nu e atât de cremos cel de la Boys & Berries, dar sunt destul de intense și văd că și pare să se blenduiască destul de ok. Deci, ca nuanță, să știți că nu mi se pare nașpa, chiar mi se pare ok și așa, bine, repet, nu se compară cu cele de la Boys & Berries, nu sunt la fel de cremoasă, cel puțin nuanța asta, dar e o nuanță faină de maro cu care pot să fac un smoky, pot să fac un turul la buze, pot să fac mai multe chestii. Apoi avem o nuanță puțin mai deschisă. Așa zice aici, 725 tiramisu, îmi place că să numesc un pic așa alea de la Boys & Berries, stați așa, că și acolo avem tiramisu. Și hai că vin în sus cu nuanțele. Asta e așa un maro oarecum mai roșiatic, cred că îl vedeți acolo. Zic că mă încântă în mod special, dar dacă vreau să fac un machiaj în nuanțele astea, cu siguranță mă va ajuta la ochi. Apoi avem nuanța Nude 760 și de asta super curioasă. Ăsta bate așa ușor în nuanțe de roz, cred că îl vedeți acolo. E un nude din ăsta mai... mai roze cumva, ăsta chiar mi-l place și primul și ăsta mi se pare chiar fain. Și mai avem aici două nuanțe, bine, astea le-am cumpărat așa efectiv la vrăjală, că mi s-au părut mie interesante. Și sunt ceva nuanțe pe care nu cred că le mai am sau cel puțin nu țin minte să le fi avut pe acolo prin creioanele mele obișnuite. Pentru că, nu știu, am impresia la un moment dat că... mă îndrăgostesc doar de un creion sau de două și le folosesc numai pe alea. Și atunci am zis ok, stai să îmi diversific un pic creioanele ca să mai fac niște combinații noi de rujuri, că oarecum am cam săturat de astea pe care le fac, bine, mi le plac în continuare, doar că am eu așa impresia că stagnez cu ele și aș vrea să mai diversific. Asta e nuanța Mr. Mauve 215. Deci asta clar o să fie ceva spre vișiniu. Da. Așa arată, chiar mi-l place și asta, mi se pare fain, mai ales așa la niște buze vișinii sau un contur cu ăsta și mijloc ceva mai deschis, cred că o să arate fain. Și ultimul este nuanța 195 Sunset Pink. Așa, stați că iară nu văd unde scrie aici. Așa, cred că se vede acolo la voi. Și ăsta, ia să-l vedem, e mai spre roșu. Ok, am crezut că o să fie mai spre roz, dar zici că e un roșu din ăla spre, ba așa parcă, uite pe cameră, așa parcă e un roșu spre parcă așa un roșu spre roz, dar în realitate zici că e mai roșu cumva. Deci dacă mă uit aici, dacă îl vedeți așa de la distanță, zici că e roșu, dar e un fel de roșu spre roz, nu știu cum să-l numesc. Ăsta, ce să zic, nu știu la ce o să-l folosesc, dar mă rog, e bine că le avem, să știți că e destul de... ok, ca și cremozitate, nu pot să zic că mă dau pe spate, dar nu mai pot. Dar dacă vreți niște creioane de buze ieftine și cât de cât ok, eu zic că o să-și facă treaba. Oricum o să le testăm împreună, că acum una e pe mână, alta e efectiv în momentul în care mă machiez cu ele, să văd cum arată pe pielea mea. Îmi plac sincer nuanțele, nu pot să zic că sunt
chiar nașpa sau ceva, mai ales primele 3 mi se pare chiar foarte fine, chiar și al 4-lea, ăsta ultimul nu pot zic mă dă pe spate, dar poate că o să reușesc să-l folosesc și eu la ceva. Deci astea sunt produsele de la Notino și acum hai să desfacem și acest colet. Văd că de la Colibri, deci sunt foarte prostă, mi-am cumpărat de la Cromart. Eu am văzut că și gata, Colibri, nu știu de exact, mă gândeam după ce am zis Colibri că... Ce mi-am luat eu de acolo? Adică nu țineam minte să-mi fi luat. De obicei de acolo îmi cumpăr fondurile de ten ori de la Marc Uirland, ori produse de la Marc Uirland sau de pe Turcoani Shop și acum efectiv eram cea de genul. Ce mi-am luat de acolo? Deci da, e un site pe care nu mi-am mai comandat până acum. Tot am văzut că promovează foarte mult genele smoke-uri și niște... tinturi din astea, nu știu cum să le zic, glittere din alea lichide și am zis, bun, hai să-mi pun și eu o comandă, să nu mur prostă, să testez și eu și stați să deschid coletul ăsta, că iar ne luptăm aici, mi se pare că mic coletul, la câte chestii țin eu minte că mi-am cumpărat, a, ok, le-au băgat așa, cred că le vedeți acolo, hai să vedem, nu mi-am cumpărat acum enorm de multe chestii, că am zis că hai să le testez, dar, ok, nici nu, deci vă zic că nu mai țin minte ce mi-am cumpărat. Dar, wow, deci wow, stați că m-am îndrăgostit deja, că nu mai am, gata, gata, mă potolesc. Deci, mi-am cumpărat mai multe tipuri de gene și cred că mi-am luat, stați să văd, mai multe dintr-un fel la un moment dat. Da, deci astea, stați să le pun așa pe categorii să știu ce vă arăt. Deci, mi-am cumpărat 3 tipuri, văd că astea îs... foarte faine, sincer. Deci cred că o să le și folosesc în live-ul de astăzi. Și este vorba despre acestea de la Cromart, de 12 mm, natural look, cu gene, cred că din, cu gene din mătase, silk, nu? Ca asta ar însemna. Arată superb. Deci nu știu cât le vedeți voi acolo, dar sunt absolut superbe și cred că sunt, da, toate pe aceeași dimensiune. Și aseară mi-am mai pus încă o comandă la Splendor Shop, pentru că și acolo avea o grămadă de reduceri la genele de toate tipurile, dar mi-am comandat niște gene bandă. Eu oricum le folosesc mai mult pe alea de la Kylie în materie de gene bandă. De pe Shein nu prea îmi plac genuțele bandă, mi se pare că au banda aia prea groasă și oricum se vede că nu știu ce wow. Le mai folosesc dacă e așa la modele sau dacă mă machez eu pe mine așa pentru niște poze, dar efectiv la cliente nu le folosesc pe alea niciodată. Și mă rog, aveam nevoie de niște, adică voiam să mai testez ce mai a apărut. Și mi-am pus și acolo o comandă, o să vină probabil, sper eu, pe mâine și o să vi le arăt oricum. Iar apoi mi-am mai cumpărat tot așa, deci cred că tot aceeași chestie, doar că sunt pe dimensiuni de la 10 la 14, ăsta e mix. Vedeți că astea sunt pe dimensiuni, așa, 10, 12, 14 și mi-am mai cumpărat aici niște gene tot de la ei. Astea sunt de 12 mm, ceva, curbură J, nu știu exact care e faza cu ele. Nu mi se par cu nimic mai grozave, așa ca și curbură, decât cele de pe Shein, sincer, dar le vom testa și pe acestea. Nu știu la cine le-am văzut eu recomandate sau mi-au apărut acolo pe site și tot am văzut că toată lumea e dată pe spate după ele. Îs făinuțe, nu zic nu, doar că nu mi se pare să fie foarte, foarte curbate. Cred că le vedeți și voi acolo, cel puțin la lungimea asta de 12, poate dacă le luam mai mici. Dar, mă rog, o să le vedem în momentul în care le punem la ochi, poate o să le folosesc în live-ul de astăzi, adică pe astea cu siguranță o să le folosesc. Și mi-am mai cumpărat aici 3 chestiuțe. Ce mi-am luat aici? Velvet tint și ceva metallic liquid eyeshadow, nuanța roze sau roz, mă rog. Hai să desfacem asta prima dată că-s foarte curioasă. Am din astea de la Cupio și mai am de la un brand, dar oare de la ce brand le am? Nu mai mi-aduc aminte, o să vă las aici pe ecran, dar acum nu mai, efectiv mai îmi vine în minte denumirea, în fine. Și tot am văzut culoarea asta că ar fi drăguță și sincer chiar e și în realitate. Hai să desfacem, să punem așa pe mână, să vedem cum e, că evident nu mă pot abține. Și mă rog, am zis că poate le folosim și astăzi în live. Ok, de arătat arată super fine. Ok, stai să vedem. Wow, e foarte fine. Stați că asta nu mai e aiurea, că trebuie să stai într-o anumită poziție, așa, ca să se vadă, să bată lumina pe el. Asta nu l-aș folosi efectiv
doar pe el, ce mi-aș pune așa pensula în produs pentru că el e lichid și aș presăra, să zic așa, prin make-up, adică după ce am pus pigment sau fard, să vin așa cu o pensulă și să presar cumva așa, nu știu, răsfirat pe pleoapă, pentru că el fiind cremos, întotdeauna, mă rog, eu cel puțin am pleoapele uleioase și dacă, indiferent ce primer ce fac, dacă lucrez cu produse foarte cremoase, efectiv îmi sparge cumva tot machiajul, primerul și tot ce pun înainte și cumva mi se adună în pliuri, dar dacă folosesc, de exemplu, lipici de sclipi și îmi pun sclipi sau fixez efectiv produsele astea să nu rămână nimic foarte cremos sau ud, totul e în regulă. Acum o să las un pic pe mână să văd dacă se usucă, dar sincer de arătat arată super fain. Vedeți că e așa un fel de șampanie roze, foarte faină nuanța, poate îl folosim și asta astăzi în live. Și mai avem aici două produse, practic mi-am luat niște tinturi, că astea sunt de fapt, exact cum sunt și cele de la Kylie, cum sunt și cele de la Danessa Myricks și nu știu de la ce mai am eu pe acasă. Cam așa sunt și astea, practic sunt niște produse multifuncționale pe care le poți folosi fie pe sprâncene, fie la ochi, fie pe față, acum evident în funcție de nuanță. Dacă vorbim despre un roz sau despre ceva nuanțe deschise, le poți folosi pe buze, le poți folosi pe post de blush, le poți folosi pe ochi să-ți faci baza, nu știu, efectiv să-ți faci un machiaj roz. De exemplu, să pui ăla pe post de bază, după care să-ți continui machiajul cu farduri, pigment și alte chestii. Și mi-am cumpărat nuanțele astea două pentru că sunt destul de folosite și în special pentru smoky le-am cumpărat. Adică mi-am cumpărat nuanța asta 08-ul, care este negru intens și de-abia aștept să îl folosesc într-un smoky, să văd cum se manifestă, pot să fac tuș cu el, pot să-l aplic pe toată pleoapa, pot să mă dau pe buze dacă vreau, doamne ferește, să mă fac cu negru, dar glumesc, dar în mod special, e un produs mult mai cremos decât tușul, de exemplu ăla în borcan. Și atunci poți, de exemplu, să faci un smoky, poți să amesteci foarte bine culorile și să nu-ți mai rămână așa pete în momentul în care, de exemplu, vrei să-ți aplici tuș sub ochi și să-l blenduiești, vedeți că el se uscă foarte repede și dacă nu ești imediat pe fază să amesteci, îți rămână așa pete sau se usucă și simți așa că ți se întăresc și genele și toate. Și cu tinturile astea e un pic o altă poveste, că sunt mult mai cremoase și cele de la Danessa Myricks sunt super faine. Și, și de la Pluies, că alea, pe alea le mai am și alea sunt foarte faine și cremoase. Și atunci am zis că hai să le încerc și pe astea de la Cromart, că văd că toată lumea e pe spate, toată lumea le folosește și am auzit numai chestii bune despre ele. Și mă rog, și ăsta maro la fel, și acesta maro nuanța 06 sau 09 o fi ăsta acum? Cred că e 06, da, cred că așa, 08 negru și 06 ăsta maro. Și asta arată în felul următor și pe asta îl pot folosi ca bază la un smoky sau la un machiaj din ăsta ceva mai intens pe nuanțe de maro. Am zis că o să-mi fie super, super utile. Deci da, cam astea sunt produsele, mă pun și eu să strâng de aici totul și când vine și comanda de pe Splendor o să vă arăt și genuțele de acolo. Hei dragii mei, ne vedem de aici de la make-up. Mi-a dat seama că vlogul ăsta este super mega static, din păcate, dar măcar v-am arătat chestii interesante și dacă tot suntem la capitolul deschis de colete, că despre asta a fost vlogul de astăzi, mi-a ajuns și comanda de pe Splendor Shop și am zis că hai să vă arăt și genuțele. V-am zis, cred că acum o zi, să nu mai știu când am filmat data trecută, v-am zis că am pus o comandă la ei, că au avut reduceri, nu știu dacă nu mai au și momentul de față, dar sper să mai fie până când intră vlogul ăsta la voi. Va intra mâine, cel mai probabil, așadar o să îl vedeți atunci, cu siguranță. După cum vedeți, mi-am cumpărat aici o grămadă de genuțe, ia să le scot de aici din cutie și să le sortez puțin să văd, să vi le pot arăta. Am cumpărat, văd că 4 categorii de gene și hai să vi le arăt. În primul rând mi-am luat, stați să văd, 1, 2, 3, 4, 5, 6 bucăți din modelul acesta Wow Lash 5. Deci uitați-vă cât de faine sunt. Îmi place foarte mult că adaugă volum în partea asta de exterior și vedeți ce faine și dese sunt și destul de curbate. Astea sunt genuțe bandă, v-am zis că de la Cromart mi-am cumpărat genuțe din alea smocuri și apoi am zis că ok, hai să-mi fac stocul un pic și la genuțele astea bandă, pentru că oricum v-am zis că de obicei pun gene smocuri la cliente, dar pentru clientele care au o pleoapă super ok, perfectă și care sunt învățate să poarte gene bandă, mai folosesc și gene bandă. Apoi mi-am mai cumpărat încă un model Wow Lashes 2, care arată în felul următor, vedeți că seamănă ușor cu cele anterioare, doar că au mai mult volum în partea exterioară
Ia stați să vi le pun așa comparativ. Vedeți că astea sunt pline, mai pline pe toată suprafața. Astea sunt mai pline doar aici pe capăt. Și uitați-vă ce fain arată și ce efect și cu siguranță au ceva efect din ăla wow. Bine, oricum în momentul în care le pui la ochi mai tai un pic din ele, pentru că de obicei sunt mai lungi. Apoi, din astea nu v-am zis, mi-am luat 3 pentru că am zis că poate, nu știu, să nu fie prea golașe, pentru că le-am văzut acolo pe site și nu-mi dădeam seama exact cum arată în realitate. Mi-am luat doar 3 bucăți. Mi-am mai cumpărat 2 bucăți din varianta asta, Famous Eyes Intense, pentru că, de exemplu, dacă mai vin cliente care au extensii de gene, din alea sfârșiate, nu știu cum să zic, adică la modul ăla că sunt deja crescute super mult, nu s-au dus la umplut și vă dați seama, eu peste extensii, mai ales dacă sunt și ușor curbate sau căzute pe ochi sau așa, nu prea am cum să vin să pun smocuri, pentru că smocurile sunt foarte ușoare. Vă dați seama că extensiile fiind mai dure, eu dacă pun smocuri, efectiv alea fiind ușoare, mi le împinge extensia și mi le, adică mi arată ochiul tot așa. Și atunci singura variantă este să pui niște gene bandă. Și atunci am optat pentru o variantă din asta ceva mai deasă, pentru că vă dați seama că dacă are o clientă extensii de la ochi și deja așa, nu știu, mai dese cât de cât sau semi-dese, nu pot să pun o bandă din aia gen așa, pentru că efectiv o să se vadă urât pe dedesubt și îmi trebuie ceva să fie mai dese decât ar fi extensiile ei și cumva să nu se vadă că ar avea 2 rânduri de gene, adică 3, mă rog, ale ei. Așadar am cumpărat 2 bucăți și din acestea și pe astea le poți folosi evident și de sine stătător, adică poți să le folosești la o persoană, de exemplu, care are ochii foarte mari sau care are genele foarte lungi, dar eu mai mult am mers pe varianta asta de extensii cu ele. Și mi-am mai cumpărat încă un model, astea mi se pare că seamănă ușor cu genunțele de pe Kylie. Mi-am cumpărat tot așa 5 vodka din modelul acesta Feel Free Intense. Nu pot să zic că mă dau pe spate exagerat, adică am crezut că sunt un picuț mai lungi. Îmi place foarte mult modelul, dar dacă erau un pic mai lungi, cred că erau super. Pentru că oricum dacă mai tai din ele, nu mai rămâi cu mai nimica. Dar oricum, o să le folosesc probabil, ori o să le tai în jumătate și o să le folosesc așa pe jumătate, ori o să tai un pic și o să tai eventual, să încep să tai din partea asta să-mi rămână volum pe capăt, dar oricum le găsesc eu utilizare cu siguranță. Și da, cam astea sunt genuțele. Apropo, o să facem probabil în vlogul de luni un unboxing, pentru că mi-a ajuns finally comanda de la Shein, de care cred că v-am tot zis și în vlogul ăsta și în vlogul trecut că nu mi-a ajuns. Bine, nu mi-a venit, cred că, nu știu dacă mi-au ajuns toate produsele, dar mi-au ajuns o parte din ele și atunci am zis că hai să facem un unboxing. O să urmăresc comanda pentru că mi-am pus încă o comandă. Dacă văd că apare și aia sau are tentativa să apară mai repede, poate că o să aștept cu haul-ul ăsta Shein și o să desfacem ambele colete deodată, să facem de un vlog așa mai mare, că nu mi-am mai pus o comandă pe Shein de ceva timp și, mă rog, când mi-am mai comandat, oricum ați văzut că mi-am comandat niște chestii super minore, adică nu mi-am cumpărat nimic de o valoare extraordinară. Acum am pus niște comenzi un picuț mai mari, cred că una de vreo 300 și ceva de lei și cealaltă de 400, deci undeva pe acolo mi se pare că am plătit pe ele, dar oricum, dacă vin, poate că așa o să și fac, cred că o să aștept să vină, dar sunt curioasă ce ziceți voi, să le așteptăm pe amândouă sau să facem unboxing la primul. Deci aștept părerea voastră și facem exact așa cum ziceți voi. Apropo, că nu v-am arătat, mi-am dat pe buze cu creioanele alea de la Rimmel, stați că le aduc să vă zic exact nuanțele. Nude și cappuccino, stați să vi le țin așa să le vedeți. Vedeți că unul e așa mai maro, puțin mai închis și asta la altă spre cărămiziu cumva. Și mi le-am aplicat pe buze și peste mi-am pus doar un balsam de buze, stați că și ăsta, acesta de la Lobelo ăștia sau ce îs, cred că v-am mai zis că l-am cumpărat din, cred că din aeroport, când am mers în Cipru sau când am mers în Elveția, nici nu mai țin minte. Și uitați-vă ce fain arată combinația asta și măcar ai și buzele hidratate. Și chiar arată super drăguț, adică la un moment dat știu că m-ați și întrebat cu ce m-am dat pe buze și ați crezut că e ceva gloss, ceva chestie interesantă, dar v-am zis că am descoperit chestia asta în Elveția, pentru că era foarte frig, nu prea, nu știu, nu mă simțeam confortabil cu rujurile alea mate, plus că nu-mi dusesem cu mine demacheantul ăla cu ulei și mi-era foarte greu cu apă micelară să le dau jos și atunci am zis ok, lasă, mai bine să fie buzele hidratate. Am făcut combinația asta și cu creionul ăla de la Boys & Berry's Dusty Brown și cred că am mai făcut și cu nuanța brown de la NYX, așa, cred că cu ăla am mai făcut.
și arată similar și să știți că sunt chiar încântată de creioanele astea, chiar le-am folosit deja zile trecute la cliente și da, a fost chiar super ok. Am făcut o colaborare zilele trecute cu o fată care se ocupă de coafuri, Timea Sârb, așa o cheamă, din Oradea. Am făcut o mică colaborare, am chemat niște modele, le-am făcut așa niște machiaje faine de mireasă și ea le-a făcut frezele și atunci am și testat o parte din creioanele astea și vă zic sincer că sunt chiar super faine, arată super bine, seamănă foarte bine la textură cu cele de la Boys & Berries și chiar le-am și chiar cred că l-am și testat pe unul la ochi, pentru că ai făcusem la una dintre ele, dintre modele, un machiaj din ăsta alungit și folosisem, cred că, creionul ăsta nude și, sincer, chiar mi se pare că și-au făcut treaba super, super bine. Deci, da, vă recomand creioanele, sunt faine și sunt mult mai ieftine decât ce găsiți în mod normal în online și am mai pus și ochii pe creioanele alea de la Baby. Știți că am avut eu ceara aia roz de la Baby by Lorraine și tot am zis că, mă rog, nu că am zis, m-am gândit eu că să îmi cumpăr și alte produse de la ea să mai testez, dar am zis că poate o să încep cu niște creioane de buze, poate ceva glossuri, o să vedem. Oricum, acum, oricum se apropie așa încet încet perioada evenimentelor și anunților și tot ce înseamnă vară și lucru pentru mine și o să mai pun așa niște comenzi, oricum v-am mai povestit că mi-am făcut eu stocuri, de obicei genul care dacă prin reduceri sau ceva, îmi fac stocul de produse să știu sigur că la vară nu mă trezesc, nu știu, că nu mai găsesc pe stoc ceva ce mi musai, uite cum am pățit cu creionul ăsta de la Boys & Berries Dusty Brown, mi-am cumpărat eu atunci, nu știu, vreo 2 sau 3 creioane, dar vă dați seama că s-au terminat și efectiv e stoc zero peste tot, nu mai găsesc nicăieri. Și prefer să nu pățesc treburi din astea cu, nu știu, lipiciul de gene, de exemplu, sau cu rujurile, cu creioanele, cu ceva ce am nevoie neapărat sau cu fondurile de ten. Dar evident mai sunt reduceri și o să mai fie cu siguranță și chiar vă recomand să vânați acum de 1 martie, 8 martie, pentru că cu siguranță vor fi reduceri. Recomand să faceți treaba asta înainte cu ceva timp de a băga reduceri, faceți-vă screenshot sau adăugați în favorite și faceți-vă o poză să vedeți exact prețurile și să nu luați țeapă în momentul în care bagă reduceri, ca să știți exact dacă chiar s-au redus produsele respective sau nu. Eu de obicei așa fac și așa îmi și dau seama dacă îs reduse sau nu. Și asta vreau să zic că cu siguranță, adică mă rog, anii trecuți erau, de exemplu anii trecuți au fost reduceri, cred că și pe Turcoane Shop, pentru că știu că venisem de la cursul ăla din Timișoara și mi-am pus o grămadă de comenzi, dacă mai țineți voi minte, prin martie, undeva la început. Și vă recomand să vă uitați pe Turcoane Shop, să vedeți pe Colibri Cosmetics, pe magazinul de make-up, pe ce? Pe kailin.ro, pe Cupio poate, la ce să vă... pe Notino ar trebui să vă mai uitați, că poate o să bage reduceri. Deci urmăriți treburile astea. Dacă vă mai interesează și alte produse de make-up interesante, o să vă las ori aici pe ecran, adică și pe ecran și în bara cu descriere. Am făcut, cred că de Black Friday, am făcut un videoclip de genul ăsta, că ce produse merită să vârnați la reduceri sau pe care le vânez eu și atunci puteți să reluați videoclipul ăla, să vă uitați un pic la el și să faceți niște screenshot-uri la produsele, vă atrag atenția și să le urmăriți în perioada asta de 1-8 martie. Deci, da, noi ne vedem luni cel mai probabil de la ora 8, dacă clar nu ne mai vedem până luni. Vă urez un weekend cât mai fain, să aveți un 1 martie cât mai frumos, să vă bucurează primăvară. Eu sunt deja super entuziasmată că am reușit să mă duc afară ieri și să citesc un pic la, așa, pe terasă, în foișor și era super cald, cred că au fost 19 grade ieri, deci e super entuziasmată, de-abia aștept să vină căldura și pentru mine asta înseamnă relaxarea totală, să stau afară în foișor și să citesc cu pisicile pe mine și chiar acum îl văd pe geam pe Tony că s-a urcat în scoica asta unde am stat ieri cu el, că până atunci nu s-a urcat niciodată, cred că m-a prins el șmecheria că o stat ieri și acum cred că tot acolo o să stea astăzi, că vi-l arăt imediat. Ia uitați-l acolo și dacă îl vedeți în scoică, acolo. Tony, ceau! Dar ce faci acolo, mami? Stai la sorelu? Aia faci. Ce spăriat e că nu știe de unde s-aude. Eu mor. Tare, tare drăguții. Mă aștepți pe mami să vină mami să citească cu tine acolo, măi. Aia? N-am mai târziu. Cam atât cu vlogul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Nu uitați de un like și un comentariu și ne revedem luni de la ora 8 cu un nou vlog. Pupici! Pa, pa!